Bună dimineața! Sunt Bogdan de la SB Coffee și astăzi vreau să exersăm Basic Latte Art, adică tulipul, și o să încercăm prima dată să facem mișcările doar cu apă, după care vom face cu cafea și cu lapte. Un pas foarte important care îl avem în Latte Art este cum să ținem latiera. Eu țin două degete aici și sprijinim aici în palmă ca să avem control. La orice mișcare facem ca să avem control. Mai este și acest mod, dar depinde la fiecare cum se acomodează. Bun. Să zicem că începem acum cu exersatul cu apă. Avem aici, să zicem cum ar fi șotul de cafea și aici avem crema de lapte. După care începem cu fir subțire de sus, ca să ne creăm bază. Când turnăm de sus, turnăm lapte. Iar când ne apropiem, turnăm crema de lapte și începem. Practic foarte simplu, trebuie doar să împingi unul în altul tulipul. După care ultimul îl punem și tăiem. Bun, și acum să trecem la partea de latte art cu cafea și lapte. Deci același principiu. Avem șotul de cafea, crema de lapte și începem cu fir subțire, ne creăm baza și acum turnăm practic lapte. După ce am umplut 3 sferi din ceașcă, începem și cu tulipul. Împingem 1, 2, 3 și ultimul punem, ridicăm și tăiem. Deci cam acestea sunt principiile la Basic Tulip Latte Art. Dacă aveți întrebări, lăsați-mi, vă rog, un comentariu.